tuturor, eu sunt Mihai și bine v-am regăsit la episodul nou din GTA România. GTA România 2, prosteală. Că stați că intrăm acum. Nu o să fac acum. Niciodată. Nu? Dacia aia din stânga. Stai că o colorez. Aia este tare șmecheră, nu? Haideți, Grand Theft Auto. Nu știu cum are o Zampi. Adică nu m-am abonat la asta. Trebuie să mă abonez. Asta cred că mă abonez. Da, ce e bună. Tot mi-e în pizza, mă. A, nu ți-l scuzați. Aia. Dar să știți că acum este ora 6 și nu știu cât. Și ăsta e azi. Și nu am pus ora 3-4 videouri azi și asta e ultimul, să știți. Nu fac alt. Tot timpul pizza, mă. Nu mai fac alt video. Mâine mai pun unul. Dar de ce nu vă abonați la mine? Vă rog. Dați-mi un like. Un subscribe. Abonați-vă. Faceți-l și. Dacă nu vreți să-mi dați subscribe ori like. Dați-mi like. Ori abonați-vă. Vă rog că nu să mă descoperiți. Eu fac video de pe amul. Vă rog, abonați-vă. Că dacă nu mai fac niciodată. O să știți că cei care aveți conturi YouTube, cod și nume, vedeți că tata meu e acela care vă dă bani. Pot să zic să închidă tot YouTube-ul, toate canalele pe-a meu. Pot să-i zic. Unii știți. Că știu că am văzut la mine un videoclip tot cu GTA România, am 4 vizionări. E că ați văzut, n-ați vrut să dați un like, nu? Vedeți cum sunteți. Asta o să văd eu mai târziu. Poate că sunt și eu, nu, și am 17 videoclipuri am. Încărcări, atâta. Dar de ce sunteți voi așa? Clubul ăla foc. Mai șmecheră-i Dacia. Logan. Haide, puțulica ta. Dacă m-aș muta. Duci! Tum-tum-tum. Tum-tum-tum. Mai tare, mai tare! Oh. Păi, cred că mașinuță așa. Bă, pentru săritura asta n-ar trebui să le iei niște bani. Și droguri. Da, broge, băgăm aș bani într-un zi. Da, bani ține dracul la dânsul. Și uite, are... Rac. Și eu o făcut. Rac. Ce folosesc poți veni pe jos? Cât? Să vă arăt ceva la niște mașini. Mă uiți, verăs.
Stai că asta n-are. Are ce? La număr. Am uitat că asta n-are. Și asta. Și asta oare n-are? Nu. E oameni și atât. N-are. Deloc. La nimica, nu? Nu, Mișu, dar nu-i cald la tine, nu arde focul. Nu să mai niște iarnă. Da, da. Șobra, hai, lasă-mă și ești minuții, nimic, tata nu e acasă. Hai! Cu cine gândește, mă? Așa că, gata, lasă. Oprește, start și gata. Dă stop. Și gata, închis. Da, cum pot? Da, nu pot. Nici pauză nu pot să pun, numai să închid. Na, păi închis. Cam asta.